Bine ați revenit la un nou episod în Dodi. Continuăm cartea domnului Harari, Sapiens, o scurtă istorie a omenirii, capitolele 11 și 12, viziuni imperiale și legea religiei. Înainte însă de a intra în pâine, vă amintesc că jos, sub video, e un buton de like. Vă rugăm să-l apăsați ca să ducă video în algoritmul lui YouTube. De asemenea, tot sub video aveți buton de share ca să enervăm și pe alții, buton de subscribe și un clopoțel cu notificări dacă vreți să ne găsiți din nou ușor. În descriere o să găsiți alte locuri unde vă puteți întâlni cu noi pe internet, un grup de Telegram unde suntem și noi pe acolo și de asemenea niște linkuri de Crypto și Patreon dacă vreți să susțineți efortul pe care îl facem noi aici. Capitolul 11 începe brusc cu cucerirea Numanției de către Imperiul Roman, însă ceea ce vrea să scoată în evidență Harari cu acest episod este faptul că culturile locale pur și simplu după ce sunt cucerite de un imperiu, își însușesc cultura cuceritorilor și după aceea, chiar dacă își slăvesc eroii din vechime, o fac din punctul de vedere al celor care îi cuceriseră. Numanția a fost o mică regiune din peninsula iberică pe care romanii o cuceresc după multe lupte și războaie și după ce pur și simplu după ce fac un genocid acolo, îi termină pe toți, datorită faptului că romanilor le plăceau barbarii care se luptă eroic, au creat o poveste despre ei, pe care spaniolii de mai târziu, vorbind o limbă romanică, având un drept și un sistem judiciar de tip roman, își însușesc povestea și au un cult al eroilor acelor vremuri, conform poveștii create de cei care au cucerit zona respectivă. Contextul în sine rămâne ăla, adică de episodul trecut, da? Unificarea umanității. Cum se unifică umanitatea, da? Da? Și una dintre vectorii de unificare ar fi ăsta al absorpției în interiorul imperiilor. El, cum să spun, da, ăsta e argumentul cheie, are capitula Binevalin. Da, el iarăși înflorește mult în jurul chestii astea, adică în primul rând de la început vechii romani erau obișnuiți să fie învinși. Asta e o chestie care îți prinde așa, e o chestie de retorică, îți prinde imediat cum adică erau obișnuiți să fie învinși, că vorba aia e dita mai imperiu. Dar au fost, într-adevăr, multe războaie pe care le purtau, erau învinși, nu se dădeau bătuți. Până la urmă, cei care doreau să-i cucerească nu înțelegeau nimic conform standardelor războiilor de pe vremea respectivă. De ce nu cad ăștia la pace? Erau pur și simplu lipsiți de resurse cei care încercau să-i cucerească pe romani și atunci se lăsau. Da, asta înseamnă că romanilor nu le plăcea. Okay. Am câteva probleme cu asta. Da. Primul, unul, are dreptate Costel, înseamnă că romanii nu prea se obișnuiau să fie învinși, că ieșeau iară la bătaie, da? Asta ar fi prima chestie. A doua chestie, cu excepția, cum să spun,
ai putea să faci un argument că cartaginezii ar fi putut să încerce să-i cucerească, în sensul că s-a plimbat Hannibal prin Italia în sus și în jos cât a vrut mușchii elefanților lui. Dar după aia n-a mai vrut nimeni să-i cucerească pe romani până când au venit turcii. Eu cred că e ironia lui Harari. Cred că e ironia. Faptul că ăștia insistau să cucerească, le place să piardă o vreme sau... Cred că e ironic, pur și simplu. Nu. Deci, de exemplu, după ce a murit Alexandru cel Mare, în Macedonia, nu mai știu care rege, a zis: mă, dar Alexandru cel Mare s-a dus spre est. Ia să începem noi spre vest. S-a dus în peninsula iberică, acolo erau romanii. Stai puțin. Poate s-au dus în peninsula italică. Italică. Așa, bun. Da. Și ajunge aproape de Roma, știi, se învârte pe acolo prin jur, cucerește din toate luptele clasice. Deci are loc cu bătălia de nu știu unde, romanii iau bătaie, el aștept să vină niște senatori. Erau doi consuli. Așa, să vină să ceară pace. Și a rămas fără resurse, s-a întors înapoi, pur și simplu. Și ei după aia au intrat peste peninsula grecească și au terminat pe toți pe acolo. La fel a fost și cu nomanții asta. Până la urmă ei au făcut ca să-i bată, că luau bătaie în luptă directă clasică. Că era munți, da. Pur și simplu. I-a încercuit, i-a făcut un gard împrejurul lor și... De fapt, o luptă neclasic. Da, o luptă neclasică, știi, pe care lumea pe vremea nu înțelegea. Nu e o luptă neclasică, e o tactică standard de asediu, care într-adevăr se întâmpla în perioada aia, a fost făcută nu doar de romani, a fost pusă la cale inițial de greci. Dar grecii au descoperit asediile. La Posada, dacă ții minte, sunt bătălii care durează vreme de secoli. Troia, una dintre ele, ne lasă cu un asediu în gând. E o tactică standard care a fost menținută încă până în Evul Mediu. Okay, da. Deci nu, cum să spun, a devenit imposibilă de-abia pe vremea în care tunurile au ajuns să fie foarte răspândite și cetățile deja puteau să ia la tir pe ăștia care încercau să le asedieze în sistemul ăsta. Da, uite, de exemplu, că tot o să ajungem mai târziu, un asemenea asediu s-a încercat și de către Imperiul Otoman asupra Vienei. Da? A fost un moment, ultimul moment important al istoriei poloneze până la primul război mondial. Punctul lui de vedere e că Imperiul e un factor de ăsta de coagulare, de universalizare, de coeziune, adică ai niște populații pestrițe pe acolo și vin romanii și, de exemplu, aveam dacii și vin romanii peste și ies românii. O chestie de genul ăsta. Uniformizarea. Da, primul, al doilea, pe lângă bani, pe care am discutat data trecută, e al doilea factor de omogenizare a culturii. Homo sapiensilor. Ce este un imperiu? Spune el aici, mai departe, că este o formă statală prin care se asigură o diversitate culturală și granițe foarte fluide. Deci, oricând avea un potențial de a se extinde leger. Nu trebuia să cucerească 2-3 popoare, nici 20-30, dar undeva în jurul acestor cifre. Pointul lui, să zicem, surprinzător ar fi ăsta. Deci noi când vorbim de imperialism, în mediul academic, pentru omul obișnuit, imperialismul are o conotație negativă. Imperialiștii sunt răi. Intră peste ăia, îi reformează, să duc britanicii peste indieni, le pun la ce să facă, știi? Nu e bine. Orice spune Harari e că imperialismul poate fi și voluntar, se asociază mai multe cetăți grecești
Deci nu e legat necesar de ideea de cucerire. Și a doua, că imperialismul poate fi bun. Și aici ne dă exemple. Uite, ce nu le-au dat romanii ăla? Cod juridic, latină, mitologie, nu știu ce. Lăsând la o parte sketch-ul de Monty Python, What Have the Romans Ever Done for Us, care, dacă nu îl știți, vă recomand să-l căutați, e din viața lui Brian. El se cam contrazice aici un pic. Adică spune în felul următor: ca să te califici pentru titlu, trebuie să domnești peste un număr semnificativ de popoare distincte, fiecare dintre ele având o identitate culturală diferită și un teritoriu separat. În al doilea rând, granițe flexibile, trala. Bun, foarte bine. Și el spune în felul următor: Atena și-a impus dominația a mai bine de 100 de orașe-state anterior independente. Păi da, dar alea nu aveau aceeași cultură? Nu erau toți din Grecia? Nu era aceeași cultură, nu era chiar aceeași. Nu erau democrații. N-aveau aceeași set de zei? Poate nu. Poate nu vorbeau aceeași limbă? Nu aveau aceeași, cum îi spune, fenotip genetic determinant? Era un imperiu care era foarte... Nu e bun exemplu, are dreptate. Nu e bun exemplu. Chiar dacă mai găsești de-astea culturale, că atenienii mai erau mai cu comerțul, spartanii mai cu războiul, dar totuși semănau, știi? Vorbeau aceeași limbă, aveau aceeași zei. Adică unul dintre motivele pentru care... Sau linia de distincție este nu e așa, slabă. Nu e așa de, da. Pentru care el se gândește, deci cumva anticipez puțin capitolul următor, el spune că romanii nu-și impuneau neapărat zeii în defavoarea celor locali, ci pe lângă cei locali. Pe de altă parte există popoare pentru care lupta cu romanii a fost o luptă a zeilor și cumva ei au trebuit să-și reformeze, adică și-au pus principiul ăsta ca fiind o luptă divină, ne-au bătut romanii, au pierdut și zeii noștri. Și de asta încep să apară alte, adică sunt popoare care adoptă cu totul, renunță și la vechii zei și adoptă cu totul cultura romană, fără ca asta să fie impusă neapărat prin sabie. Un exemplu de genul ăsta îl găsim în România, da? Unde se schimbă inclusiv, cum să zic, denumirea națională, identitatea națională, națională, nu există. Da, dar revine Dacia prin Georgescu. Da, revine, uite, acum revin Dacii liberi, de fapt, da. Deci poți să-l contrazici pe... Tu zici că s-a întâmplat în istorie așa, dar ia uite, după 2000 de ani Pointul lui era că ăștia sunt mai... Da, și o să analizăm. Bine, dar când trecem la religie. Scuze, spune tu. Că politeismul e mai tolerant, știi? Înțelegi? Și romanii nu le impuneau alora, ok, rămâne și voi cu ea și vă mai dăm noi în plus. Da, contează apropo de ce ziceai tu, Alex, cu dacii liberi. Dacii liberi în ce limbă își spun astăzi? Dacii liberi. În latină. în română, care e... Păi o latină populară, n-am luat-o de la... Da. Noi aveam latina populară fapt... înaintea... Nu știți... Limba dacilor cum era? Cu ce semăna limba? Brânză, bier. Da. Cu ce? Apropo de brânză, o chestie super interesantă. Și eu știam, brânză este un cuvânt pe care îl avem din lexiconul dacic, da? Allegedly. Fără îndoială, da? Da. Ghici printre cele 3 cuvinte poloneze pentru brânză, care este? Au luat-o de la noi. Brinza. Au luat-o de la noi. Au luat-o de la daci. Pe vremea aceea și mult după aceea, și în Evul Mediu, atunci când are loc un război, cei care câștigă înseamnă că zeii sunt de partea lor, cei care pierd, zeii nu sunt de partea lor. Deci n-au dreptate, au făcut ceva sau nu funcționează cum trebuie. Da, și dacă e vorba de alți zei, da, poți să spui că războiul se poartă și sus. Exact, și exact, câștigă unii peste ceilalți. Inclusiv în Imperiul Bizantin, când au ajuns arabii la porțile Constantinopolului, au scăpat miraculos creștinii, au plecat arabii, dar după aceea și-a pus problema, e ceva în regulă cu noi. Și de atunci a apărut iconoclasmul. Noi avem icoane.
ăia nouă icoane. S-au luat după evrei că nici ea nouă icoane. Înseamnă că e ceva în regulă cu noi, de la icoane ni se trage. Trebuie să le eliminăm. Nu, să le eliminăm? Să le eliminăm atunci. Pentru că nici arabii și nici evrei nu au ea. Și noi avem. Era. Deci am avut, după aia vreo 100 am avut. Și acum iar avem. Și după aia a revenit un rege din ăsta, un împărat care era pro-icoane și le-a restaurat. Dar noi de-aia avem la ora actuală icoane pentru că... Deci înainte interfața era mai simplă. Mă rog, au dat ei la tot felul de... Nu e chip cioplit că e pictat. Deci Da. Au învârtit. Dar ce voiam să zic? Deci ar trebui, dacă joacă Steaua cu Rapidul, ar trebui când câștigă Steaua, după aia să ții cu Steaua. Da. Dacă și toată lumea, ăia să nu mai aibă niciun suporter. Cred că spiritul creștinismului e să ții cu Rapid. Yes, exact. The underdog. Gândește când erau dueluri în 1700-1800. Așa. Dacă câștigă Vali un duel cu mine și ne certam, de exemplu, libertarianismul este superior anarhocapitalismului, dacă el câștiga, înseamnă că ce spunea el este corect și zeii îl favorizează. Dar între timp, acum știm că să ne duelăm doar prin argumente. Bine, etica argumentației. Cum să spun, asta ce povestește Gabi acum se întâmpla cam în aceeași vreme în care era proba de foc, nu? Aoleo, la vrăjitoare? Nu la vrăjitoare, ți se punea să iei cu mâna un metal încins și dacă nu mureai însemna că aveai dreptate. Dacă ți-ai infectat și mureai... Da. Asta e cum funcționează și astăzi statul. Te pune să faci o chestie care să știe că nu o să-ți iasă. Că e totul pus, de exemplu, democrația asta, care, iată, liberală. Toate părțile sunt nemulțumite acum când au anulat alegerile. Ăia că ăștia sunt tirani... Mai puțin PSD-știi. Că mai au o șansă. Da. E cam cu blondele trebuie de mai dai încă o șansă. Libertarienii la aia cu mâna ar fi folosit mâna invizibilă. Corect. Da, apropo de asta, deci fii atent. Ca să plătesc firme la stat, ca să plătesc taxe la stat, da? Trebuie să-mi actualizez datele firmei la bancă, pentru că tot statul vrea să actualizez datele firmei la bancă. Nu poți face operații dacă nu ai datele actualizate. Deci nu poți plătești taxe la stat dacă nu ai datele actualizate. Ca să actualizezi datele, trebuie să ceri de la stat un certificat constatator de la Registrul Comerțului care să spună că nu s-a schimbat nimic și că toate sunt așa cum... Deci, și înainte putea să facă banca chestia asta, dar de ceva vreme nu mai poate, că statul a zis nu, ia să vină proprietarul sau așa, să vină firma să-l ceară. Deci, eu ca să dau bani statului, da, trebuie să mă rog la stat să-mi dea nu știu ce căcat de hârtie pe care să-l duc în altă parte, ca tot statul să le dea voie ălora să dea bani la stat. Ce sunt inventate. Da, e bună digitalizarea, uite. Da. Care comunicau... Digitalizarea este doar că trimiți PDF-uri, dar cererea tot fizic o să o depui. Tu crezi că e digitalizare... Când o să vină AI-ul, trimite el PDF-urile. Da. Deci hai să nu pierdem the big picture. Da. The big picture e asta, că Imperiul unifică, ia pe aia și civilizează-i. Și argumentul lui Harari ar fi că așa a fost. Deci noi așa am trăit în imperii, în majoritatea timpului. Da. Asta nu-mi dau seama. Dacă e adevărat, nu? Și alta că e o chestie bună asta, știi că... dă și exemplu, uite, dacă Habsburgii nu exploatau pe români, din ce mai treia Haydn? Da. Ai plătit salariul? Găsea. Eu cred că găsea. S-ar fi găsit, da. Cred că găsea, da. Dă-mi voie să nu te crezi, știi, ca să zic că nu vreau scrisoare pierdută, știi? Da, și acum sunt mulți care stau pe banii luați din taxe, adică pe salarii de la stat și cercetează sau cântă sau... Nu, la stilul lui Harari e să vedem cultură, și... Da, stilul lui Harari e să vedem și părțile
Dar nu văd de ce nu forțează. De exemplu, să spună, uite, experimentele naziștilor într-adevăr au fost crunte, dar uite, au inventat nu știu ce sau ce-ar fi descoperit aia, știi? Eu vreau să vezi și latura asta bună a Imperiilor. Deci... Păi, mai mult decât bună, lasă chestiile astea. Uite, bine, eu am aici ceva de obiectat, zi tu, Gabi, și eu să altceva ar fi, lucruri bune la imperii pe care le-am, nu le spune aici, dar pe care le-am executat noi. De exemplu, Imperiul Britanic în India. Când ea pe acolo aveau caste, se scoteau pe acolo ochii și nu era o judecată, să zicem, a unor crime pe care unii le făceau împotriva celorlalți. A venit Imperiul Britanic și a zis, bă, băieți, noi avem o anumită conduită, o civilizație, drepturile omului și libertatea individului și lucruri de genul ăsta. Dar nu cred că ar simpatiza cu de-astea de tipul ăsta. Nu cred că ar simpatiza nici cu aia, cu spre democrație around the world. Nu simpatizează cu asta. Deși ar fi în favoarea stilului său. El spune următorul lucru. Nu, spune că nici nu poți să extragi. Că există multă lume acum care vrea să spele culturile extrăgându-le din influențele imperiale. Și să spună, de exemplu, că nu știu, să găsească o cultură de asta neprihănită, de genul. Da, îl vezi că până și el, numai că el e unul dintre oamenii care se duce mai mult înapoi. Pentru că până și el face chestia asta. Zice, nu, că pe vremea când erau vânători cu legători, adică el se duce tot la mitul nobilului sălbatic, da? Dar pe vremea aia când era bine. Când era, mai de mult, când nu știau oamenii să scrie, că altfel știam ce probleme aveau și pe vremea aia altfel. A avut undeva formularea aia în care pe vremea când la masa rotundă stăteau și oamenii și natura. Sau, mă rog, animalele. Aia e în partea de religie. Și mi s-a părut așa, what are you talking about? Da. Bun, dar lucrurile la care aș avea eu de obiectat aici... la natură care... Lucrurile la care aș avea eu de obiectat aici ar fi următoarele. El spune undeva... Stai, dăm 2 secunde să găsesc. Pregăsește, o zic eu atunci. Bine. Niște chestii și anume... El spune așa, dom'le, imperiile nu funcționează. Toate imperiile până la urmă au murit, deci e foarte greu să gestionezi problemele dintr-un imperiu extins. Mai ales că nu prea poți să te limitezi la anumite granițe și tot timpul te extinzi până când te prăbușești în interior. Nu, cred că nu vor aia, știi? Nu vor aia. Uite, în URSS, nu vor... Propria populație. Ucraine, nu, poate, ăilalții. Și alții. Nu vor aia. Da. Dar el decide că e fals, că el zice, nu, asta e pur și simplu fals. Ți-a dovedit istoric, din cauza faptului că... Nu. El zice că e fals contraargumentul. Contraargumentul tău e, păi, ei n-au voie să-i te aromări peste ei, sau indienii n-au chef de englezi, vor să se guverneze ei, știi? Și el spune, acest e fals. E fals? Pentru că înainte să fie... Deci pe India e simplu. India nu există ca națiune pe care o avem astăzi pe hartă fără cucerirea britanică. India inclusiv, deci India pre-cucerire britanică era împărțită în 3 zone mari, 3 imperii mari și o grămadă de zone conflictuale mai mici. Nu, ca să fie valid punctul de vedere, trebuie ca Marea Britanie să fost și azi. În ce sens? Ăia, nu știu dacă vrei Rothbard, care zic nu funcționează că nu vor ăia de acolo, știi? Nu vor să stăm sub britanii, sub ruși, sub americani, știi? Yes. Afganistanul nu vor să stea sub ruși, știi? Și el zice acest punct de vedere este fals. De ce este fals? Nu e așa că ăia se revoltă? El continuă, păi nu, că revoltele au fost înăbușite și că imperiile au picat din duelul între elite și... Da, corect. Ce spune că e fals? Din cauza că atunci când te revolți, de cele mai multe ori imperiul vine peste tine și te mințește rapid. Păi da, dar nu e, that's not the case today. Nu contează. Din punctul ăsta de vedere, faptul astăzi nu mai avem imperii. Da. Da?
toate imperiile care au căzut, nu te uita așa că nici America nu e un imperiu. Doar UE. Doar UE se leagă la definiția lui, da? Dar toate imperiile ultimele imperii care au căzut, au căzut din interior, au căzut ideologic, da? Imperiul francez și Imperiul Britanic pentru că au cedat în fața mitului decolonizării, da? Imperiul German, revoltă internă, Imperiul Austro-Ungar, revoltă internă. Imperiul Rus, revoltă internă. Da, au fost revolte interne și pe vremea lui Horace și Crișan și Imperiul Habsburg a reușit să le... O vreme. Faptul că a reușit o vreme să așa, asta nu înseamnă că, știi cum să spun, dacă tușești o dată, de 2, de 3 ori, de 4 ori și te faci bine, nu înseamnă că nu mori de tuberculoză. Și el ce zice? Că revoltele interne nu își fac treaba? El zice că revolte interne El zice că nu cad de revolte interne. Zice că imperiile cad pentru că vin altele imperii pe lângă el. Nu, sunt doi factori. Cearta între elite, să ceartă romanii șefi între ei. Fie, ce ai zis tu, vin ostrogoții și nu șei, cuceresc pe ăștia. Și din ce ai zis tu, revolta internă, tu la ce te gândeai? La populațiile, așa, sau că se ceartă ea pe acolo prin senat? Populația. Păi da, asta e împotriva lui Harari. Păi e împăiat și asta și spun. Da. Pe asta zic și eu, că nu, din să cred că n-are, că ea nu vor, ce să mai... Da, și să răzvrătesc până când reușesc. Argumentul lui e că nu, că ei îi fac, știi? Ei fac. Ok, îi făceai militar în India, dar nu contează, au plecat altfel, prin nesupunere civică, prin ideea că nu vor și pleci până la urmă. Deci nu trebuie să câștigi conflictul. Uite, românii n-au câștigat bătălia cu Rusia, știi? În 89, știi? Dar ideea e că s-au pirat, știi? Nu-i vrei? Ideea este că, imperiile până la urmă dispar, dar istoric vorbind și analizând răscoalele și rebeliunile care au fost în interiorul unui imperiu, cele mai multe au fost eliminate și imperiul a continuat să funcționeze foarte, foarte bine, știi? Da, ce nu există imperiile în continuare. Tu asta poți să-i zici. Că spunea e pur și simplu falsă, știi? Asta e întrebarea. Zice al doilea lucru. Zice că nu mai poate fi făcut pentru că al doilea... Sunt două discuții acolo. Una factuală. Da. Înțelegi? Factuală unde oameni ca Rothbard zice ăia nu vor și cade. Că nu ține, nu vor. Și a doua zice dar nici normativ nu sunt sigur că ar fi bine. Știi că n-are acolo... Adică e bine să nu mai fie imperiu? Deci, pentru că punctul lui de vedere e că e bine să fie imperiu. Păi, asta e. Adevărul este că câteodată mi se pare și mie că ar fi bine să fie imperiu. Depinde de imperiu. No. Da, exact, depinde de imperiu. Da. Auzi, stai. Pentru că m-am gândit și imperiu sună a globalism la ora actuală. Libertarianismul este globalist sau naționalist? Și m-am gândit eu așa și am zis, dom'le, sună mai mult a globalist, pentru că atunci când ai o libertate a individului, aceasta mai poate fi constrânsă de niște granițe, de niște... Da, nu e asta globalism, nu e asta globalism, deschiderea piețelor. Nu e sensul de Harari nu are în vedere, deci Harari când... Dacă folosește termenul globalist... Păi dar e ca și cum ai folosi... Da, m-am desprins din, să zicem, din textul respectiv, că el nu vorbește despre lucrurile astea, de libertarianism, dacă e globalist sau naționalist. Și atunci când, fiind ca individ liber să mă asociez cu cine vreau eu, da? Poți să faci o distinție să-i zici globalizator. Dar sau universalist. Una e universalist. Este care mai impune, încearcă să țină. Gabi, discutăm cu, ok, sunt și astea unde inovații semantice și nu știu ce tipice paradigmei, sunt și astea în care lucrezi. Sensul globalist nu e de deschiderea piețelor, știi? Sensul globalist este despre niște instituții care ne... Naționaliștii care reglementează la nivel global, da. Deci ăsta e sensul folosit de libertarieni și de conservatori, știi? Da, naționaliștii așa spun. Globaliștii doresc să ne distrugă reglementările pe care vrem să le punem noi.
Cam asta. Păi da. Și vor să pună o reglementare globală. Da. Mai simplă, mai inclusivă, astfel încât tu poți... Allegedly inclusivă, așa. Astfel încât tu poți să faci, să zicem, afaceri cu unul din Iran. Nu, decizia să se ia la... Nu, decizia să se ia fie la noi acasă, de către neamul românesc, fie de străini și de alții. De Soros. Din punct de vedere contrastul e libertate, scuze, contrastul, deci nu o să zică Simion, vrem reglementările noastre, nu ale... Nu, o să zică tensiunea este între sclavia față de Bruxelles și libertate. Da. Libertatea acestui neam. Invers, globaliștii zic că tensiunea este între un fascism naționalist, înțelegi? Sau între corupție și libertate, care e UE. Libertate și democrație. Deci nu o să zică, nu, eu vreau reglementările alea, tu vrei. Bun. Și de fapt fiecare ascunde mare parte din zi. Din punct de vedere libertarian, da. Să nu furi. Da. Ar fi cam singur, mă rog, să nu agresezi împotriva proprietății private a altuia, ca să o dăm și mai general vorbind. Ar fi singura regulă de care avem nevoie, da? Da. Bun. Genul ăsta de regulă, însă, este deja împărtășită la nivelul unui simț etic comun de toată lumea. Așa. Nu avem nevoie de nimic în plus peste ea. Deci, orice reglementări ar visa globaliștii și naționaliștii vin peste chestia asta. Sau trebuie să vină automat peste chestia asta. Da. Și prin urmare... E împărtășită și nu e împărtășită. Pentru că dacă încep să râcâi, vezi că nu e împărtășită. Păi nu, dacă încep să râcâi... Da, așa prima senzație e că o să descoperi că lumea are altă nuanțe asupra ce înseamnă proprietatea cuiva, nu, dacă strângi cu ușa... asupra ce înseamnă agresiune. E ok să-l fur valisa și un copil sărman? Răspunsul e că da. O să fie unii care o să majoritatea umanității va spune da. Vezi, pentru că răspunsul tău este că te-ai dus un pic mai departe decât ce am spus eu. Păi da, așa confirmi... Ceea ce am spus eu este că lumea are un simț comun că nu e ok să agresezi împotriva proprietății cuiva, în general a lor. În general a lor. Da, tu îi testezi asta. Okay, și chiar dacă îi testezi asta, eu testez tot cu proprietatea lor, nu cu proprietatea altora, pentru că ca să ajungi să înțelegi că furtul e o chestie care e universalizabilă și tu, ca să o universalizezi corect, înseamnă că nu există distinție între tine și proprietatea altuia, între proprietatea și proprietatea altuia atunci când vine vorba de furt. Știi? Să vă dau un exemplu. Da? Să în istoria omenirii. Arabii încep să cucerească în nordul Africii. Așa. Ajung în Egipt, Alexandria. Împovărată de taxe către Constantinopol. Împăratul de la Constantinopol se aștepta ca Alexandria și garnizona pe care o lăsați acolo să lupte, să se țină. Dom'le, noi suntem creștini, nu știu ce, nu... Când au venit musulmanii și aflau că lucrurile sunt mai permisive, e un imperiu mai permisiv și mai pro-libertate pentru ei, au zis că, băi, dacă voi sunteți creștini, vă lăsăm în pace. N-au mai luat nimic. Au zis, poftiți, intrați, continuați-vă drumul spre Maroc, n-avem nicio treabă. Deci, zic, atunci nu era chestia asta cu naționalismul, era o chestie de religie, te identificai prin religie, nu prin... Atunci când un imperiu îți acordă mai multă libertate și de obicei cam multe, la fel a fost și în Imperiul Aztec, când majoritatea triburilor de acolo erau căsăpite, da? De azteci. Și i-au ajutat pe conquistadorii să elimine pe ea. Deci nu făceau nimic nu reușeau nimic spaniolii fără ajutorul localnicilor care erau de moarte pe ea. Deci i-au primit, majoritatea populației de acolo i-a primit cu brațele deschise pe spanioli. Dar veniți și eliberați-ne
nebunii ăștia. Au votat schimbarea. Armata Rusiei Liberatoare. Da. Au votat schimbarea. Deci la întrebarea dacă e globalist și majoritatea sau așa, timpului istoric al omenirii a fost te lipeai unui imperiu sau altuia. Nu era o chestie noi să fim stăpâni aici. Știi? Da, ai putea să zici că într-un fel asta am făcut și noi la un moment dat în istorie, când ca să avem o identitate separată, un fel de separație, ne-a trebuit să avem un rege. S-a pus. Da, atunci în secolul XIX te referi. Yes, da, la noi. Da, până atunci ne duceam ori juram așa, plăteam unguri, ori la otomani. Ziceam, vasal către unguri sau... Nu, de asta poți să zici lui Harari. De ce apar națiunile? Și dacă imperiul ăsta apare așa de cool și de vreme acasă, de ce apar națiunile? Da. De proaste sau aveau un... Nu, națiunile a apărut pentru că a apărut această idee. Iluminismul atunci nu a apărut. În afară de idee... Fără ideea... N-am auzit de națiuni înainte de... Păi da, dar și ideea servea la ceva, asta zic. De ce... Da. Dorinții oamenilor că de a fi separați. imperiu. Păi tu ce dorință ai? Păi am dorința Z. Păi uite, imperiul tu... Semnăm, da. Vreau niște brânză topită. Eu cred că poți să ai și un argument din ăsta economic, în care o zone de pe lume au avut dintr-o dată mai multă putere economică și au putut să stea separați. Și au zis, nu ne mai trebuie, lasă că ne descurcăm. Nu, poate erau exploatați, știi, de... Uite, aveai Imperiul Otoman, să zicem, într-un Imperiu Otoman sunt mai bine tratați otomanii, știi, sau nu? Presupun. Ceilalți sunt mai de rangul 2-3, da. Știi? Uite, spune aici Harari că mulți indieni, da? Bine, domnule, n-ați cucerit, nu știu ce. Hai să, dacă voi să cu libertatea individului și că am aceleași oportunități ca orice alt cetățean britanic de oriunde de pe glob, beau ceai la ora 5, învăț engleză, mă îmbrac ca voi, legile, tot. Și s-a dus acolo, la Londra, unul de acolo. Și tot a fost privit de... Nu, aici îmi pare rău. Aici e o aberație de-a lui Harari. Și o aberație care face și o substituție din asta caracteristică lui. Și uite, dacă nu ești atent, nu o vezi. Din punctul ăsta de vedere, te face din vorbe, știi? Din punctul ăsta de vedere, societatea britanică era doar foarte preocupată cu clasele lor. Ai fost la Eton, ai fost la Oxford, ai fost la Cambridge, aia era clasa, aia făcea distinția între clase, nu conta ce culoare ai sau ce... Britanicii din punctul ăsta de vedere n-au fost britanicii din insulele britanice, nu au fost rasiști din punctul ăsta de vedere. Castiști. Prin urmare, dacă tu te comportai ca un gentleman bine educat, Londra erai primit ca un gentleman bine educat. Ceea ce face el, unde face sleight of hand, este că indianul ăsta despre care vorbește, care îți dovedește că era nimeni altul decât Gandhi, da, lăsăm asta la o parte, da, indianul ăsta de care vorbește, unde a fost el tratat aiurea? În Africa de Sud. Da. Nu în Londra, nu în Marea Britanie, da? În una dintre coloniile Imperiului, despre care știm ce fel de istorie avea. Da. Okay. De aici vezi și trebuie să te corectez un pic apropo de că asta am luat un pic de timp să-mi aduc aminte. Alexandria a căzut în fața arabilor de câteva ori, da? Întrebarea este la care dintre dăți te gândești tu că s-ar fi întâmplat chestia asta, pentru că odată a fost un asediu care a durat 14 luni de zile în care au încercat să înfometeze. Deci clar în alea 14 luni de zile n-a fost o chestie de genul bă, ce taxe aveți voi? Că să vedem, poate ne lăsăm la mâna voastră. Așa? Și la prima cădere din 642 avem istoria aia cu arderea bibliotecii.
Deci ai putea spune că e trecută pe foc și sabia Alexandria. Nu mai știu la care a fost, dar știu că a fost așa. Deci de 3 ori a căzut. Singurul lucru unde nu am informații e a 3-a oară. Dar, cum să spun, dacă ăștia veneau cu oferta asta, te-ai fi așteptat să vină de prima oară. O să recitesc și eu. Da, ne mai uităm. Ne mai uităm, da. Da, deci dincolo de exemple asta e ideea, că Imperiul e un factor de unificare și că a funcționat, deci e falsă teza că sunt disfuncționale și doi, e dezirabil sau nu, punctul de vedere e că e dezirabil, știi? E dezirabil. Bine, și aș mai spune un lucru aici, că el atinge și chestia asta care e oarecum esențială. Imperiul pentru binele vostru. Imperiul în virtutea ta. Uite, îi poți ataca asta, folosirea termenului imperiu. Păi, toată lumea asociază imperiul că veneau aia peste tine, veneau nemții sau turcii peste tine. Și el zice, nu, există și voluntare. Ok, câte sunt voluntare? Hai să le luăm pe alea voluntare. Nu numai, dar există altceva. Există, uite, în perioada Imperiului Roman și la fel poți să spui că și în perioada Imperiului Britanic și la fel poți să spui că și în perioada Imperiului American, da? Există aderări voluntare la Imperiu. Deci în perioada Imperiului Roman, comunitățile care stăteau pe la marginea Imperiului Roman, la un moment dat, unele dintre ele ziceau, vrem și noi înăuntru. Și sunt dușmani pe aici, pe afară. Sunt definitorii. Preferăm să... Sunt definitorii pentru asta? Că... Da, puteai avea unii care... Chiar și acolo ai suspiciuni, știi? Fiind vorba că e ca la ANAF. Da, e voluntar, că cooperezi cu agresorul, știi? E posibil să nici alea să nu fi fost așa voluntare. Ai putea să zici... Vii cu mine sau te iau, știi? Deci. Ai putea zici că pe vremuri erau imperiile făcute preponderent cu forța. Și acum poți să zici că sunt unii care încearcă să-și facă niște imperii prin alte mijloace. Mijloace birocratice. De ce să numim imperiu? Dacă noi asociem imperiul cu ideea de cucerire și nu știu de ce să numești... Da. Înțelegi? De ce să numești așa? Bine. Ideea e că ai teritorii și oameni și resurse care sunt sub un control centralizat. Astăzi ai un exemplu, ai exemple din astea. Pe domenii, nu mai sunt geografic și ca înainte. Sunt pe domenii. Ai instituții de guvernanță globală pe cutare. Păi cutărești au zis nu știu ce. Trebuie să fim și noi alieni. De unde? De ce trebuie să fim aliați? Nu se știe. NATO? Cum e NATO? Depinde de și la NATO mă uitam. El îți dă două motive de ce trebuie să... Depinde de unde îl privești. Îți dă două motive. Una e că dacă există drepturi universale, nu le poți bifa decât printr-un stat global. De ce vrea Harari e un stat global? Că tot e la modă. Și probabil va fi mult timp polemica asta suveranism, globalism. Deci ai drepturi universale. Tu ai aceleași drepturi ca la din Nigeria. Să zicem același drept la sănătate. Cum facem asta? Harari zice pentru stat global, nu e stat de cale. Deși asta e de discutat. Dom'le, chiar nu se poate decât cu... Al doilea argument e că și care de fapt seamănă. E că există probleme globale, gen încălzirea globală și nu o rezolvă. O menționează aici. Da. Deci asta ar fi cele două motive, știi? Care le poți unifica, că tot unificăm, să zici că există probleme globale, știi? Nu le poți rezolva decât prin stat. Zice el, da. Păi uite, ne-am lovit de problema asta și la Friedman și la multe discuții. Când ziceai standarde omogene, înseamnă monopol. Nu poți avea standarde. Și asta se chinea și Rothbard și Friedman să arăți că poți avea standarde omogene și să ai mai mulți actori. Nu trebuie. Și voluntar, nu trebuie să ai monopol. Plus că ori la Harari e clar că apare asta. Ca să faci aia nu merge decât... Și noi am mai zis-o și o repetăm pentru câta oară, dacă e nevoie, că dacă ai standarde omogene, o să ai și reglementate și, prin inerție rigide, nu o să mai ai inovație, nu poate să-ți apară lucruri diferite, mai noi, nu poate să greșească cineva pentru că nu i s-a dat aprobare.
de la centru global. Nu, mă gândeam la asta în care sunt omogene în sens de voluntare, alea se pot schimba, de ideea că sunt împărtășite, știi? Ăia fiind libertarieni, să zicem. Sunt împărtășite chestiile alea. De ideea că nu ai nevoie de un singur agent. Da. Ori el asta are în vedere. Dom'le, dacă avem drepturi universale, pe aia nevoie de un stat care să-ți... Da, pe el și spune că sunt vreo 200 de state acum pe lumea asta. Și te încurci. Și te vise, loftică chestia asta și visează să ajungă unul singur. Tu îi poți contraargumenta. Uite, și la încălzirea globală nu e problema că nu poți să faci cu 200 de state. Poți să faci. Dacă toți credem chiar că ăsta e un pericol și ne strângem 200 de state și o facem, știi? Înțelegi? Dar e clar că nu credem asta în condițiile în care China... Asta e problema. Deci statul la global pe preferințele, statul la global va reflecta preferințele actuale. Dacă preferințele actuale sunt că aici ăsta e punctul 2 al lui Harari pe care el lasă nespus aici, da? Cumva un imperiu, un stat global guvernat de niște elite, cum mănâncă el rahat aici, diverse și inclusive și whatever, da? Elitele alea impun cultura și atunci au destulă propagandă, o să creadă toată lumea în problemele astea globale, știi? Și le rezolvăm. Dar întrebarea mea e alta. Ce, domne, dacă trebuie să faci propagandă ca să convingi că există problema, cât de arzătoare e problema? Era ca la virus, știi? Ca să te convingi că există... Da, că nu l-a văzut nimeni, dar trebuia să crezi, da. Cred că e momentul să zic chestia. Nu era asta formularea, era cum era, mă? Că era mișto mema. Un virus atât de distrugător încât trebuie impus. Nu, trebuie să nu știi ca să-ți dovezi că există sau... Mă rog, nu mai țin minte exact. Basta. Deci mie mi se pare că domnul Harari, am mai zis-o și data trecută, deci viața lui este, mi se pare că vrea să relativizeze toate lucrurile. Nici aia nu e așa rea, nici aia n-a fost așa bună, dar ce înțeleg eu din cum scrie el în carte, aveți grijă la cutare, mie mi se pare că el scrie, pare că asta e o carte de popularizare, de analiza momentului, zeitgeist, a momentului când a scris. Mie, din păcate, e o părere pur personală, mi se pare că el a scris un manual pentru prietenii lui și o propagandă de fragezire a subiecților. El vorbește deschis, deci dacă iluminat e aia, nu știu ce, vorbesc închis, el vorbește deschis despre asta, adică spune, da, vreau un imperiu, știi? Păi da, mi se pare că zice deschis ca să frăgezească. Oamenii care zic, am citit eu un om deștept care a zis, n-ar fi așa rău. Și când îi se propune, o să zică, achesăm. Și mai face o chestie foarte, iarăși e caracteristică lui. Uite, niște lucruri interesante cum să citiți cartea asta, da? Când vedeți că la coadă bagă o bibliografie, înseamnă că ideea nu îi aparține. Când vedeți că nu bagă o bibliografie, înseamnă că ideea îi aparține și după aia puteți să vă uitați, este această idee verificabilă sau e o fabulație? Una dintre fabulațiile asupra căruia vreau să mă opresc este asta. Deci el întâi ne-a frăgezit cu povestea Numanției, da? Ne-a indus. Și după aia el spune așa. Imaginați-vă un iberic de stirpe aleasă, care trăiește la un secol după căderea Numanției. Acum, stau să mă întorc un pic să văd când a căzut Numanția, că nu mai știu exact. Zice pe la 134 înainte de Hristos. Deci, pe la 34 înainte de Hristos, ibericul ăsta trăiește el. Da? Trăiește la un secol după căderea Numanției, vorbește dialectul lui celtic nativ cu părinții, dar a învățat o latină impecabilă, dar cu un ușor accent, fiindcă are nevoie de ea pentru a-și conduce afacerile și a trata cu autoritățile. E îngăduitor cu gustul soției sale pentru zorzoane complicate, dar e ușor stingerit de faptul că ea, la fel ca alte femei autohtone, păstrează această rămășiță a gustului celtic. Ar prefera ca ea să adopte simplitatea bijuteriilor purtate de soția guvernatorului roman.
El însuși poartă tunici romane și mulțumită succesului său ca negustor de vite, datorat nu în mică măsură priceperii lui în subtilitățile dreptului comercial roman, a reușit să-și construiască o vilă în stil roman. Totuși, deși poate să recite pe de rost cartea a treia a Georgicelor lui Vergiliu, romanii încă îl tratează ca și cum e semi-barbar. Își dă seama cu ciudă că nu va obține niciodată o funcție oficială sau unul dintre locurile cu adevărat bune în amfiteatru. Fake news. Și toată chestia asta este o fabulație a lui Harari în care el scrie așa cum scrie CNN un articol, mai puțin că nu ne spune că pe Iberic îl chema Gacio și pe nevastă sa Belinda, da? Că așa e când se dă o piesă de asta emoțională în articolele din CNN, întotdeauna e cu o poveste personală. Știi, Maria avea 4 ani și tatăl ei, Juan, lucra ilegal la neguțătorul alb nenorocit. Deci așa, ca să vă simțiți puțin stașați. Bun. Această fabulație nu numai că e o prostie, dar el mai departe se apucă și o contrazice. Deci Imperiul Roman funcționa în felul următor. Te cucerea, de acord, dar după aia erai cetățean roman. Avea aceleași drepturi, nu era în provincia respectivă, de-abia dacă erau vreo 10 romani care să fie... De asta e de la început a fost chestia asta? Da. De la începutul, mă rog, Imperiului. Da. Erai cetățean dacă nu te lua ca sclav, stai, deci să nu uităm. Dacă nu te lua ca sclav, da, ceea ce acest iberic numanțian nu fusese luat sclav, da? Erai cetățean roman. Acum, nu ajungeai la Roma, nu ajungeai în Senat, chestia asta s-a întâmplat ceva mai târziu, fair, dar din punctul ăsta de vedere al cetățeniilor locale, acolo nu era nicio diferență. Da, erai de rangul 2. Da, exact, întrebarea. Așa și românii este europeni. În ce sens? În ce sens era? Te vorba, uite ăsta, ce prost vorbește latină. Știi? Nu, dar va le atacă pe... Eu știu. Erau fost 10 romani cu totul în zona respectivă. Ea 10 se uitau la alții 50. Aveau dor de casă. Nu era așa. Din punctul ăsta de vedere, dacă erai un om religios, adică respectai religiile, mai mult nu mai conta. Nu știu, n-am... Pare veridic ce spune. Nu se uita la Cujin sau care era? Ce? Nu se uita Cujin sau... Cine se uita? Ibericul ăla sau... La ce? Asta n-avea de ce. La ce? Că n-avea de ce. Asta e ce. La bogăție, nu? La bogăție. Doar la bogăția guvernatorului ar putea, dar... Nu aveau... Adică un cetățean german e mai european decât un român. Este un amfiteatru. Pe primul loc stau romanii care vin din Roma și cetățenii romani de naționalitate iberică stau în rândul 2. Pe primul rând stau oficialitățile, la tribuna oficială. Și restul lumii... Ok, asta vreau să zic. El stătea mai în spate. Deci nu existau, eu ce încerc să spun e că nu existau cetățeni romani care să fie pe la ăsta până așa, care să nu fie oficialități și care să aibă întâietate în fața lui. Și el ce zice? Că era gelos pe cetățenie? Pentru că el aplică prejudiciile, cum să spun, pe care le are, pe care le avem și care s-au tot manifestat de-a lungul timpului în alte imperii pe care într-adevăr le avem noi. Scuze, asociate. Adică el proiectează asupra acelor vremuri în baza 0 dovezi, în contra altor dovezi de organizare care existau, proiectează ideea asta. Nu era doar cetățenia, invidia alte lucruri. Și cumva mai târziu ajunge să se contrazică, adică de Traian și de alții. După câțiva ani, după încă un secol de atunci, cumva inclusiv împăratul roman era de altă etnie.
avut împărați sirieni, am avut unul negru, mi se pare, la un moment dat. Cred că asta îi place, știi, că erau diversitate, erau inclusive. Imperiile. Îți dai seama că nu poți să treci de la în 200 de ani, să treci de la o discriminare care să existe la toate nivelurile în societate, la împăratul e grec, e altceva. Știi? E mult prea rapid. Asta însemna că inclusiv la vremea respectivă exista aceeași abordare. Te-am cucerit, plătești taxe, ești cetățean liber, ești cetățean roman. Ești sclav, intri în armată ca toți sclavii și poți să-ți câștigi libertatea. Sclavii care erau luați și își câștigau libertatea servind în armată, la finalul anului, nu numai că plecau de acolo cetățeni cu drepturi depline, dar ieșeau și bogați, dacă supraviețuiau. Ok, that's another. Ăia care da. Da, am înțeles ce zici tu, știi, adică nu erau mai generali romanii, nu decât ne prezintă el. Deși și el ne zice că sunt generali și că îi lăsau pe aia, pe Filip Arabu și pe nu știu cine. Mă rog, el zice că, uite, au fost importante imperiile, că au schimbat culturi. Au civilizat pe argumentul. Nu numai că i-au civilizat, dar, vezi, Doamne, au reușit să schimbe și să niveleze. Au băgat băile, îți dai seama că până să vină romanii, daci erau... Nu știu, da. Păi da, aveau Dunărea, Oltu. Da. Mă rog, și el zice, uite, s-au schimbat lucruri. În zilele noastre avem atâta comunicare încât nu mai trebuie cucerire directă, că se schimbă ideile pur și simplu, că le auzi și le iei. Dar unde vreau să ajung este că ori că au fost făcute prin forță schimbarea unei culturi, nu ai o cultură separată și după aia intră în legătură cu aia. Înainte intra în legătură prin cucerire, acum intră în legătură prin internet. Și ce se întâmplă? Se schimbă ideile. Și aici o las aici. Că s-au schimbat ideile. Dar de-a lungul timpului ideile, cât de bune au fost ele? Că e natural ca omul ori să voteze schimbarea, ori să să-i se pare că ceva e interesant, rezonează și schimbă cultura. O parte mare dintr-o populație. Dar unde vreau să ajung este că dacă oamenii nu gândesc la un moment dat să se apuce să și verifice ce am adoptat noi, hai să ne oprim un pic să vedem ce am făcut cu cultura asta. Trebuie că... Mi se pare că nu știu. Imperialismul se verifică. Asta e teza lui. Eu zic că nu. Da, eu zic că oamenii ar trebui să-l verifice pentru ei înșiși. Asta era teza mea de adineauri. Să verifice, ok, ne-am jucat de-a noile valori, hai să vedem dacă chiar bifează ce ne interesează. Deci că e stabil și e drept. E stabil și e drept. Verificăm stabilitatea, da, a fost stabil. E drept? Da, el zice că e și drept. Că dacă, ca să garantăm drepturile alea, nu o putem face decât cu un stat global. Și tu, ăla din Nigeria să-și ia locația și tu... Libertarismul nu este tot așa un curent de idei importat de noi românii aici? Da. Peștele și portocale sunt importate. Da. Nu înseamnă că nu sunt bune. Noi de 7 ani, 10 de ani, și verificăm dacă e adevărat. Deci, un imperiu de ăsta care încearcă să facă un fel de soft conquering, ca să nu să tot folosesc cuvintele lor, ale imperialismului american. Ideologic. Da, așa. Și economic. Pe lângă limba engleză și, eu știu, pop culture și altceva, ai provat și ideile astea libertariene. Nu ni le-au adus, ni le-am luat noi singuri. Depinde de ce importi, plus că mai ai restricții la import, știi mai. Asta zic. Un naționalist verde poate să spună, dom'le, nu au fost ideile noastre ale românilor, noi suntem doar cu... Băi, nici naționalismul n-a fost al românilor. Aici l-au gândit 3 francezi, știi, deci nu... Deci, oameni, indivizi din diverse culturi, națiuni și așa mai departe pot fi deschiși, vreau să fiu cucerit sau vreau să adopt cultura Imperiului
sau mă rog, al unor națiuni sau al unor oameni din alte părți. Da. Nu... și mie mi se pare, mai ales în perioada asta, mi se pare că naționalismul joacă un rol negativ aici. De cine la Harari sau? Nu, naționalismul din România, din... Analiza e comparativă, știi? Exact. Analiza e comparativă. Depinde care e mai... Uite, asta e polemica între Rothbard și Bloch. Rothbard crede că globalismul e mai toxic decât că o chestie descentralizată e mai... concurențială, da, mai liberă. Mai așa. Poziția lui Bloch e nu că... Depinde care e mai liberală. Dacă UE e mai liberală, păi prefer UE decât o chestie pestriță cu social-democrații. La fel îi poți spune și lui Harari. Dar dacă stai de acord cu statul global, dar să fie liberal. Harari nu mai mă joc așa. Nu e oportunism, pentru că rămâi fidel principiului ăsta liberalismului. Dar eu aș spune în felul următor. Costel, mai e un lucru. Chiar dacă UE e mai liberală, dacă UE are încă un nivel de birocrație și existența ei îți crește, contrafactual povara fiscală, pentru că pe lângă faptul că trebuie să susții un guvern local, mai trebuie să susții și niște birocrații UE care să țină minimal hățul ăsta de... Nu, ea nu poate fi liberală dacă populația nu e liberală. Înțelegi? Merge cu preferințele. Și eu zic că e ok să zici, da, prefer o liberal clasică decât niște chestii pestrițe social-democratice. Iar dacă te costă mai mult? Păi n-are cum să te coste mai mult dacă e minimală, știi? Păi dacă n-are reglementări. Nu mai e UE. Fă efortul ăsta de imaginație. Dacă n-ar fi, da. Poate trebuie să nu folosim termenul UE. O Uniune Europeană liberală, știi? Nu știu, găsește alt termen, că UE te gândești la birocrația. Nu, e stat minimal. Ea nu reglementează cultura banană. Chiar și un stat minimal are niște costuri. Asta încerc să spun. Păi da, de mai bine decât cu state-națiune social-democrații. Dacă total costuri e mai mic și total reglementări și total libertate mic, până la urmă. Tu vrei să le substitui unul pe celălalt, nu să pui UE peste statele. Nu zic dacă ai avea de ales. Ai de ales între o UE, între un stat global liberal și între niște state-națiune comuniste, să zicem. Dacă alegerea este doar unul dintre ele, da, fără îndoială. Credeam că spui că alegerea e ca astăzi. Ai statul așa și vine UE peste. Nu. Okay. Exemplul Costel a fost ca să-ți dea dreptate, că exact n-ar fi oportunist, chiar ar crește libertatea cu bine, e greu de imaginat că UE nu are treabă, știi, cu libertatea, dar a fost. Da. O vis frumos. La început, atunci, cu Uniunea. Din ce a fost, ce a mai rămas. Bun. Și apropo de întrebarea lui Gabi dacă e globalist sau nu, răspunsul că nu e nici globalist, dacă prin globalist nu înțelegi niște structuri etatiste, gen ONU, gen UE, gen libertarism, el dacă el se opune la un stat mic, dar minte să admită o magaoaie. Deci nu e nici globalist, nici naționalist, e antistat. Adică asta e tristețea lumii actuale, că polemica se duce între socialism suveranist și socialism globalist, știi? Ăștia se bat. Yes. O libertarienii ar prefera între libertarianii și socialism să fie. Da. Cred, nu bag mâna în foc, că e episodul 225, ăla în care ne-am întors de la Breb. În episodul ăla avem o discuție exact pe marginea întrebării ăsteia cu unul dintre studenții de acolo. Puteți să căutați episodul și să vă uitați pe larg la răspunsul dacă e libertarianismul naționalist sau globalist. Ce e răspunsul tău? Ce? Nu, e discuția aia. Nu, e al tău. Sau mă rog, stale noastre, nu mai știu. Da. Dar înainte de a trece la capitolul 12, legea religiei, nu? Sau mai e ceva la asta? Nu. Ok, aș spune că e un lucru care trebuie, cumva, noi am trecut rapid peste el și ar merita totuși să-l mai subliniez o dată. Pretenția că statul există, el spune aici că e imperiul care a făcut chestia, dar e statul de fapt. Pretenția de statul are niște forme de legitimizare
De ce are nevoie el de legitimizare? Că săracul e ilegitim la bază, da? Dar cum visează lumea să-l legitimizeze? 1. E voia lui Dumnezeu. O să vorbim în capitolul de religie, dar și el spune aici de mandatul cerului, o poveste cu chinezii. Dacă că mulți împărați au funcționat pe mecanismul ăsta, că, dom'le, am mandat de la ceruri. Și atunci... Și cum ziceau ăștia de Băsescu, ordin de la zeu, știi? Așa. Iar cea de-a doua este că e spre binele tău. Crede-mă că ți-e mai bine să-mi plătești mie taxe de protecție, chiar dacă îți ard casa, chiar dacă îți las casa să-ți ardă. Apropo de poveștile cu Los Angeles. O să fiți vasali și o să fiți fericiți. Nu e rău cu rău, dar mai bine fără rău. Cam asta e poziția libertariană. Altceva, cred că a fost clar. Nu, asta mi s-a părut important să sublinie. Am mai zis deci el zice că nu rezolv problemele globale cu alea fărmițate. Bă, da, o pot rezolva. Dacă ei chiar cred, îmi place să insist pe chestia asta, pentru că, uite, el, deși insistă pe importanța ideilor, pare să nu aplice sistematic sau cel puțin, nu știu, nu s-a gândit. Sau... Invers. Deci un avantaj al statului global e că ea nu se mai urăsc, nu mai e rasismul ăla nenorocit, ci suntem ca frații, știi? Păi nu, că dacă rasismul în societate va fi și la nivelul acelui stat global și vei călări pe alții. Dacă ăla e stat totalitar, să zicem, statul ăla global e totalitar. Pe câteva căpetenii rasiste de acolo, vor călca pe cap pe unii. Deci el își imaginează că, dacă e global, s-a terminat cu rasismul, că rasismul vine de la națiune, știi? Da. Ok. Vezi, Doamne, n-au nu, rasismul legat de rasă. Da. Rasismul legat de rasă. Și rasa se întinde pe mai multe. Și ar mai fi o întrebare pe care aș pune eu. Pentru că la el nu pare să fie foarte clar răspunsul. Este vreo cultură mai bună decât alta? Da. Este, sau dacă nu o cultură pe de-a întregul, sunt elementele unei culturi mai bune decât altele și atunci indirect zice că da. Nu merită oare ele să fie uitate, prezervate? Nu, dacă sunt mai bune. Păi și astea sunt elemente... Poate sunt mai bune doar pentru o perioadă. Imperialismul ăsta bun e o chestie diversă, nu? Că și otomani au fost imperialiști, francezii și... Deci, și anumite aspecte au fost... Deci, el vede așa. Noi avem Cyrus, Imperiul Persan. Eu sunt tatăl tuturor, vreau binele și evreilor și persanilor și asirienilor. Sunt președintele tuturor. I'm a generous guy. Dacă nu vreau să-mi impun zei, nu vreau să-mi impun cultura tuturor, dar dacă văd un lucru bun la voi, uite, și sunt bun la nu știu ce, îl iau și îi pun la mine și iau pe evrei ăștia și îi pun la Ministerul Finanțelor. Da. Iau pe nu știu cine și îi pun la HIT sau construiesc cu ei. Adică iau ce e bun din fiecare cultură și el zice, prin Imperiu, tot ce e bun din toate culturile creează o cultură mare, bună și perfectă. Da, dar uite, vezi, asta e întrebarea. Is that the case? Nu face asta Imperiul. Adică unul la mână, piață că nu face liberă asta, se numește, deci rețeaua aia prin care... Dar doi la mână. Poate să existe, cum să spun, apetența evreilor pentru chestii financiare fără ani de persecuție care au existat. Poate să existe apetența arhitectului ăluia fără traume. Poate să existe un artist desăvârșit fără o traumă în viața lui. O de la zero. Cine era traumat? Mozart a murit. No comment. Da. Ce? Ziceți și mie. Nu, hai să zicem, cu ei de la zero, dar tot, hai să zicem, avem un punct zero și să uităm ce ne-a despărțit, știi? Ai un mecanism, se numește piața liberă, știi, prin care, și diviziunea muncii prin care ea se ocupă de finanțe, ea se ocupă de... Deci n-ai nevoie de stat. Statul e idiot, e un mecanism prost de alocare a resurselor, știi? Da, cumva tu puneai întrebarea, domne, avem cultura britanică și ajungem în India, avem cultura indiană și înlocuim
Complet. Deci nu păstrăm nimic din Păi nu, argumentul lui nu e că înlocuim complet. Argumentul lui e că facem un melanj. Da, ok. Facem un melanj. Întrebarea mea este dacă anumite aspecte, dacă se pot, în primul rând, dacă se pot amesteca și dacă nu sunt de fapt și alte cărămizi care au construit cultura aia, pe care dacă nu le iei la tine... Da. Eu zic că și indivizii... Nu se susține. Da. Eu zic că și indivizii, știi, când văd acolo niște britanici, știi, văd ceva în cultura indiană. Când se întorc înapoi după 20 de ani de serviciu în India, mâncare. Zic, da, o și mâncare, dar iau și obiceiuri. Dom'le, am văzut la indieni, bună. Nu mai munciți de la 8 dimineața la... Mai ușurel, așa, e mai lejer, mai... Eu știu. Ăsta a fost important să... Și ce? Nu mare parte din mâncare a fost adusă de britanici. Din Britania? Da. Nici ceaiul, că nu era în India. L-au dus din altă parte ca să-l portire acolo. Ca să vezi. Deci care era tensiunea? Că să nu iei prea mult sau ce? Dacă este, o să folosesc și un cuvânt la modă, dacă e sustenabilă. Ce, o cultură amestecată așa. Zic că da. Da, dacă rămâi la mâncare și la băutură... Așa, înainte de negusturii importante. Nu, Vali se gândește la conflict. Dacă ea și-ar soțiile și să zicem tu nu obișnuiești să faci asta, e o problemă. E problematică. Întrebarea este dacă poți, ca să folosesc ce exemplu a dat Costel acum, dacă poți să iei căriul cu de toate fără să iei arsul soțiilor. Poți, asta poți. Eu nu sunt 100% sigur că poți. Exact. Poți și nu poți. Important, mie mi se pare, cum discerni care sunt alea bune și care sunt alea rele. Cam în sens și libertarianism. Cam în sens să face din cultură. Și cultura am zis și să face din ce citești. Și da, corect. Adică, zic, dom'le, eu sunt ortodox, nu pot să impun libertarismul care a fost dezvoltat într-o cultură protestantă sau catolică. Sunt oameni care gândesc așa. Da. Sunt oameni care gândesc așa. Ok. Da, socialismul... Sunt și oameni care nu gândesc așa. Da, Gabi, socialismul nu are o problemă, știi? Libertarianismul e o chestie exotică, nu știu ce, e păcătoasă. Păi socialismul oricum știm că l-a inventat Dracu. Dar socialismul numește distributiv și dă... Știi ce? Sunt mulți naționești care gândesc așa, de tipul, dom'le, dacă acum am început să permit, să zicem, într-o cultură în Arabia Saudită, dacă am dat dreptul femeilor să conducă mașini, o idee importată din vestul Europei, gata, frate, mâine avem Gay Pride prin Mecca. Cine fură azi un om, mâine va de ce n-ai avea? Pentru că principiul în virtutea căruia le-ai dat dreptul ăsta îți subminează principiul care îți împiedică Gay Pride-ul la Mecca. Eu zic că... Eu asta încerc să spun. Da. Ăsta este unul dintre argumentele pe care le aduc în principal. Eu nu spun dacă e așa sau nu. Dar ăsta este unul dintre argumentele pe care le aduc naționaliștii. Și nu este un argument care să fie dezbătut. Da, poți avea și aia. Dacă se schimbă preferințele românilor, poți avea și aia, știi? Și până la urmă ce contează? Păi stai, pe tine românii nu te... Ești cu românii, dar nu prea. Deci, boierii purtau șalvari turcești, dar nu s-au convertit la islam. Deci, au luat ce era bun. Poți să șalvari, da. Și ciubucul. Bun. Acestea fiind spuse, pentru Costel Stăvărache, Gabi Munteanu, Alex Chiriac, eu am fost Valentin Băceanu, ne-am fost în Dodi. Ne-am întins un pic mai mult astăzi la unul dintre capitole, pe celălalt în episodul următor. La revedere! Ce nu mai facem noi?